Hai să mă duc la discotecă. Uite și întreabă pe mata. Mamica ne-a dat voie. Și vrei la mine? Niște bani. Du-ți 50 lei pe holodilnic să ajunge. Și ne aduci restul încă. Da, 50 lei n-ați ne ajung, am uitat cum, dai măcar vreo 200. Și 200 lei! Eu pentru tine ai lucreze la Moscova 3 luni de zile și fac bani cu șocală, parazitele, limbric și tu! Te-ai făcut vreun leu, putoare, în viața ta nici curat nu faci, animală! Ce ați faci cu fata și acolo? Mai dansăm, o Ia joacă în fața mea o leacă, Simoane, hai, joacă, hop, joacă! Acolo așa, dansăm. Și asta e joacă, se joacă ca și hop, hop, ai luat-o pe fata, a jucat cu desa leacă, de-asta și joacă cu tine, prostule! Ce oare să-și ia acasă, Gheorghe? La ora 3. Care 3 la 12:00 să-și ia acasă și fără izmeni tu ești din casa asta, mă! Bine, mai Pavel, mai Pașa, că-i băiat